Da, salutare și bine m-am găsit la un episod de Brawl. Da, o am pe Jessie pentru că sora mea m-a enervat și trebuie să închid clipul. Clipul ăla nu o să mai apară, o am pe Jessie, da, nu m-am făcut mare chestii, am cumpărat-o de pe shop. Nervează sora mea. Vedeți că scrie de Lavius Game. De Flavius Game. Scrie de Lavius Game. A, știu ce îi. E un bug în care ți așa pompa. Ce nume și-a găsit și asta, mă? Ne ocupăm de Burly. Da, Poco ne atacă, Ros aici. Nu uitați un follow pe TikTok, aveți contul meu de TikTok în descriere. Nu cred că voi juca cu Jessica, nu-mi place, avem doar 2 trofee pe Colt. Hai să băgăm, bă, nu-mi place Colt. Cel pe contul mare am rank 20 imediat. Iar de la Views Gamer. Nici cum nu vrea să scrie de Flavius Gamer. De la Views Gamer. Nu! Mă, ce naiba am pățit? Înainte așa, hai, bun aveam, cum din cauza că îmi strică semnul de clipul. De pui. Scrieți în comentarii cei care aveți frați sau surori mai mici și spuneți dacă vă enervează sau că pe mine, da. Nu mai știu ce să le mid, să nu vin lană. Nu, mersi că mi-a luat chesturile. Nu mai da, bageți-vă acolo. Vârișă la backgrab. Nu, el primul. De ce ești țigan? Nu te ia tu chesturile tale, ha? Mărlane, unde te ascunzi? Am stat pe loc, intenționat să râd un pic de el. Deci moftică! Aveam pe Jessie, o luam acum în clip și intră și vine sora mea și zice că din cauza mea are lag. Că ce, că mă joc de aia are lag. Și plus din vreun pe contul ei, că spre contul meu de YouTube, vedeți și voi. Nu, mă rog, dar cred că toată lumea ce se uită la clipul ăsta știe că vrei să iei pe NS, adică
Nu, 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 nu! Fugi, bă! Nu, nu! Dar prindeți-mă la mijloc, mărlanilor! Da, aici sunteți, bă, pactul e jos. Uite, merg primul. E de acolo, pac. Nu, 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 nu. Mori. Și tu. Mor, mărlani. Filmăm deja de 7 minute. În episodul viitor o să ajungem la Big Box-ul acela la 650 de trofee. Învățat să joace Brawl. Ultima dată a fost dată cam degeaba, dar la ce trofee mici sunt aici, nici nu mă prea obosesc. Mâine cred că să mai apară un clip cu Robo Rumble când ne jucăm. Să stai, am Robo Rumble-ul. Da, ar trebui să-l am. Sau nu, Big Game ce-i mâine. Habar n-am. Și poate o să deschid și chesturile de pe contul mare. Sigur o să am chesturi. Cam 400 token doubler și vreau să mă joc la Big Game și să fac chesturi și să mai fac chesturi dacă din chesturi pică gemuri, cu gemurile. Știți la ce mă refer. Și pe contul mare mă lipsește doar Max și cele 4 legendare. Fără niciun leuț băgat. Unde sunteți, bă? Aici ești, uite-l. Unde sunteți? Unde ești? Number one. Am zis eu number one, zice că number one. Mai mulți bănuți, n-aveam destui. Joc cu Shelly, că virgulă cu Shelly faci multe trofee instant, gen trofeu, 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 trofeu. Și cu Bullshell primă, doar că pe ei am rang deja de 10, nu vreau să mă chinui deocamdată. Înțelegeți la ce mă refer? Pac! Jos. Wow, și-o dat fix 2020 de mici. Hey yo, you are an urban Brawl Stars check. Kevine! Ultima dată n-am vrut după ei, dar ăștia doi sunt morți, amândoi. Jos! Jos! Ai, fuck! Jos! Eu iau chesturi pe mid. Chill! Pac! Șapte rank.
mai jucăm încă un pic, să facă clipul 20 de minute. Să vezi la ce mă uita. Bine, nu fac doar de umplutură să fie pe canal. Fac să mai postez și eu când mă plictisesc. De exemplu, astăzi, în ultima vreme nu mă mai joc nimic decât Minecraft și Brawl Stars. Pe Minecraft am bătut nu mai am chef. Pe Brawl, pe contul mare, îmi țin token doubler pe mâine și am zis să postez ceva. Turum, turu, turum, tutum. Tuturum, turum, tum, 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 turum, tum, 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 tum. Bă, dai acesta. Nu. Bă, mărlane, mă. Mă, cum îți permiți să dai în mine, mă? Mă, cum îți permiți? Mă, și tu, mă, tu dai cu pumnii spre mine, mă. Na, și... Bă, puțin ca prea am crezut. Asclan. Jos. Hai, prietenii, că nu-ți fac nimic. Hai, mă. Hai să facem un pic de team acolo, să fie. Du-te în zonă și taci. Am zis du-te în zonă, nu du-te în Dumnezeu, da? Da, pare că deja cineva a scris în comentarii. Bă, nu mai înjura. Bă. N-am înjurat, ok? Băiatul. Hai că. Pac! Ai, ce ultimat am dat și eu, Kakuro. Și-am zis timp Kakuro. Turum, purum, purum, pum, pum. Turum, pum, pum, purum, purum, pum, pum. Pum, pum, pum. Scrieți în comentarii dacă vreți ca eu să mă joc pe contul ăsta și offline. Nu offline, ăsta, cum se numește? Off camera. Tum. No face, no case. When I first date, get I got all on my face. 2 and a 7 a say. Nu, că-l primul de princesuri. Am uitat. De ce? Un pic cam prea crezut am fost acolo. Mai jucăm cu Shelly să facem rank 8. După aia jucăm cu Carlitos. Mamă, ce-am crezut că mă omoră. N-am vrut să-mi dau ultimata, pentru că am vrut să-mi păstrez genete acum, când trebuie ultimata. Că dau în amândoi și distrug. Două chesturi ale mele nu se atinge nimeni. Care de în chesturile astea se zdrobesc, în afară de mine, că eu sunt șmecher. Tu when I say. Kevin! Da, cu Kevin ăsta nu ne-am mai luptat odată cumva. Oh, fuck, ușor! Fuck you, man! Bitch! De unde e omul? Ai pe aia. Sau una aia. Ce v-am zis? Dai, mă, tu primul cu ultima ta. Winning! Carlitos. History of history. Da, și mă sună un prieten. Îi dăm respins. Da, terminăm meciul și vom închide acest episod.
Da, luăm aici pe Daryl. Mor, mă, cațaș. Thanks. Pucolaina. Mori. Nu, ai făcut. Oh, fuck. Și vă zic ceva, vedeți ce-o călcar? Că e gri, încă e nostru. Ia dați cu... bine, mă. Te dai tu mai chiar. Da. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să rupeți butonul de like, să dați un share pe Facebook, că am foarte mult. Dacă încă n-ați făcut-o, să vă dați, am dus, pa!